Foarte bine știm că cele 10 țări, adică țări noi, au intrat în Uniunea Europeană la 1 mai 2004. Deci alegerile în Parlamentul European s-au desfășurat într-o perioadă relativ scurtă după aderarea și era și destul de puțin timp de a explica alegătorilor despre importanța alegerilor care urmează. Dar asta nu este o scuză, adică contextul este mult mai larg. Având în vedere că totuși țările care au trecut prin tranziția, adică se confruntau cu foarte multe probleme interne. Și asta s-a întâmplat și în Slovacia, adică în perioada aceasta foarte scurtă am avut de fapt de parte de al patrulea scrutin. Deci era un referendum care inițiat de sindicatele și de actualul partid de guvernare, SMER, adică partid de stânga, care a vrut să prescurteze mandatul Parlamentului. Deci a fost un referendum care până la urmă a eșuat, dar totuși alegătorii erau invitați la alegeri, la urne, și după aceea a avut două scrutinuri în alegeri prezidențiale. Deci primul care nu a avut quorum suficient, după aceea urmat după două săptămâni al cel de-al doilea scrutin. Și după aceea, adică asta s-a petrecut în aprilie, după aceea în iunie erau alegerile europarlamentare, deci electoratul cred că se simțea puțin, era deja obosit și puțin pregătit pentru alegeri. Nu s-a făcut probabil suficientă campanie de informare și asta a fost rezultatul. După cum am și discutat cu oameni care mergeau la alegeri, de fapt ei nu și-au dat seama de importanța acestui scrutin. Dar, până la urmă, ceea ce este foarte interesant, atunci, în perioada respectivă, era la guvernare gruparea de dreapta, care a și câștigat alegerile adică s-a plasat pe locul cel mai bun, dar până la urmă au câștigat în mod egal 4 mandate, adică partidul de guvernământ, partidul de opoziție de stânga a câștigat iar 4 mandate, partidul, ca să fiu mai așa explicită, partidul domnului Meciar a câștigat următoarele 4 mandate și 2 mandate erau câștigate de Partidul Coaliției Maghiare, care face parte din Partidul Popular European. Deci, în total, Slovacia este reprezentată de 14 europarlamentari. Aș dori să mai precizez că după alegerile europarlamentare, totuși situația în Slovacia s-a schimbat, adică alegerile din 2006, alegerile parlamentare, a câștigat totuși partidul de stânga. Deci asta dovedește puțin și conservativismul alegătorilor, care nu vor totdeauna schimbări, adică nu se acomodează voințelor politicienilor totdeauna când sunt forțați. Deci nu, electoratul nu a agreat nici referendum, dar după aceea totuși în următorul scrutin a fost de acord de schimbarea puterilor politice, deci a aderat, adică a preferat guvernul de stângă.
În ceea ce privește viitoarele alegeri europarlamentare, eu presupun că participarea la vot va fi mai mare și se va face o campanie mult mai puternică. Am uitat să spun că, de fapt, la vot au participat mai puțin de 17% de votanți. Deci era, adică, participarea cea mai scăzută. Dar cred că în viitoarele alegeri deja electoratul va fi mult mai bine informat și probabil că a înțeles mai bine că și asta este dimensiunea, adică politicii noastre comune, și eu trebuie să exprim optimismul că va fi mai conștient de faptul acesta. În ceea ce privește scrutinul adică participarea la vot celor care se află în străinătate, la noi foarte s-a ajuns la acest vot prin corespondență prea târziu. De fapt, numai în ultimele alegeri parlamentare s-a votat prin corespondență. Acum urmează la noi, urmează alegerile prezidențiale și acolo iar nu se va putea vota prin corespondență din străinătate. Și asta s-a produs și în ceea ce privește alegerile europarlamentare, că nu s-a votat. Acum nu mai știu din străinătate, acum nu știu care va fi decizia pentru următorul scrutin. Deci, cred că am epuizat subiectul.